Îți mai amintești, tati, de serile în care intram în bucătărie? Ascultai Blue Eyes, Blue Eyes, cătai dragostea pe farfuriile albe. Vrea pisicile care aveau butonul de on-off blocat. Blocate ca mine în secvențe alb-negru. Cam lipsești, tati. Fotografiile nu te aduc înapoi. Florile de tei nici atât. Poate doar plimbările până la piață. Tati ne țin închiși între 4 pereți. Îmi bag pula în ea de dreptate, că nu știm să apreciem oamenii decât după ce ne putrezesc în brațe. Clopotele tac în noaptea asta în care morții se întorc acasă. Dis-moi, papa, on va faire comment pour se retrouver?